Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi eu o să fac reacția mea la un clip stupid. Anume, noi am să vedem aici un coleg de-a meu, un fost de fapt coleg de-a meu, stai să fac eu așa ca să nu vă deranjeze. Un fost coleg care s-a apucat și el de YouTube și face un info vlog în care povestește că a primit un dislike care însuși îi de la mine. Și fără alte vorbe, eu asta dau drumul la vlog, la reacțiunea de fapt și la episod, să vedem ce spune. Salutare tuturor, sunt Gamer și astăzi filmăm un nou vlog. Nu vă luați. Deci, da. De fapt, stai să auzim ce zicea. Domnul, de doamna Burtică, dar mă vreau. Ok, el a zis aici, nu vă las doamna și domnul Burtică, probabil era ceva mutant în burtă. Și îi spune doamna și domnul. Și s-o bătut pe burtă ca și cum i-ar spune wow, eu sunt cine știe cine și să nu zici nimica. Am avut un tic așa. Ok. Eu că te vedeți, el este dezbrăcat. Foarte tare. Și ce mă mai dezamăgește pe mine la el este pata aia de mijlocul ecranului. Eu nu zic că eu am telefonul spart fix pe camera, pe facecam și probabil am să mi se vadă fața crăpată, dar nu sunt sigur. Ok, să dăm drumul. Și de când stau în casă. Și de cât stai în casă. Bei Pepsi. Da, Pepsi. Mie nu interesant. Am de Lipton. Stop. El aici își, nu știu, dă impresie ca și cum ce-am eu aici, wow, și vă arată. Nu, eu aici, de exemplu, am măgărușul meu, de fapt nu e măgăruș, este un us, cu care dorm și am și măgăruș. Tatăl meu, apropo, a plecat în altă țară și este de la el. Este acolo. Da. Ok, nu cred că vă interesează pe voi. Și să dăm în continuare drumul la video. Adică Nestle și încă ciocolată africana cu arahide. Asta e infovit. Da. Vreau să vă zic că în videoclipurile mele private am văzut un... Wow. Foarte tare, băiatule. Gen, tu ai postat clipul ăsta să-l vadă o grămadă de oameni. Gen, tu ți-ai băgat degetul în nas și pe ți l-ai băgat și pe al doilea și ai făcut și așa. Ca și cum, ia, uite, vedeți să vezi ce am eu aici. Frate, ești foarte ciudat. În fine, să dăm drumul la video. Da. Adică în videoclipuri am văzut un dislike. Apoi eu ți-aș șterge și canalul dacă aș fi de pe YouTube, sincer. Eu nu zic că, wow, sunt agresiv și chestii, dar frate, nu e ok să... În plus a făcut el de râs. Îți bagi un deget în nas și apoi și pe al doilea. Ok. Și le-am pus pe privat, ca să nu vedeți. Am văzut un dislike. De ce? Așa am văzut. Ce am făcut eu să am dat dislike? Ești prost. Ziceți! Nu-mi place dislike. Scuze. Sincer n-am vrut să înjur, dar când văd videouri de astea în proasta, chiar mă enervează. Azi un pic. Stai așa, el e cumva dezbrăcat complet, gen dezbrăcat cuc, pentru că i-am văzut piciorul.
fără haină. Ok. Oh. Deci, sper că v-a plăcut videoul. Eu am fost Adi și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Wow, nu mai vreau să văd așa ceva niciodată. Pentru că e extrem de enervant. Da. Nu știu ce să mai zic. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să puneți un like. Iar dacă nu v-a plăcut, asta este, puneți dislike. Dar dacă nu v-a plăcut, zic și eu ca Florentin Hiscu, puneți tot like. Salutare! Să mut facecam-ul ca să pot să opresc filmarea. Ciao! Viral! O să tăiasă de pe filmare.